Salut, dragi prieteni, numele meu este Cătălin. Deci astăzi o să vă spun în primul și în primul rând ce este vorba de aceste cartușe. Deci ele nu sunt calibru 12/70, ele sunt în calibrul 12, cum să zic eu, deci 65, și uitați care e diferența dintre un cartuș de 71 de 65, vedeți? Deci asta e Bascheri Pelagri și asta e Selier Belunt. Și nu credeți că asta, nici asta este tăiat. Deci astea, uitați, deci astea au fost închise. Astea a avut un capac aici, deci a fost așa, deci capsa, praf de pușcă, dar bine, capsa, am scos-o eu și am donat-o la cartuș, care n-avea capsă, și a avut praf de pușcă, de-aia bură vigilentă și praful, adică nu praf, mă scuzați, și a avut practic o bură și o alică. Și astea, deci a fost cu un capac deasupra. Dacă ți-a plăcut, nu să apeși butonul de like și dacă este, ne vedem și data viitoare și vă mulțumesc foarte mult că mă urmăriți. Ceau!